Când mă ia dorul de tată, lacrimile vin grămadă, vin și nu se mai opresc. Când de tata mea aminte, când mă ia dorul de tată, lacrimile vin grămadă, vin și nu se mai opresc. Când de tata mea amintesc, nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Dănuț Ardeleanu are o dedicație specială, o melodie cântată din tot sufletul pentru Gabriel și Gianni, în amintirea tăicuțului lor, care nu-l vor uita niciodată, domnul Milian. Dumnezeu să-l odihnească în pace și liniște. Tăicuțul meu, tatăl meu, simt lipsa în sprijinul tău. De la tine 3 cuvinte îmi făcea vânt înainte. Tăicuțul meu, tatăl meu, simt lipsa în sprijinul tău. De la tine 3 cuvinte îmi făcea vânt înainte. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. N-o să existe vreodată vorbă mai adevărată, sinceră și avizată, cum e sfatul de la tată. N-o să existe vreodată vorbă mai adevărată, sinceră și avizată, cum e sfatul de la tată. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra,
Însă boala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. E greu să crești fără tată, când știi că ai dușman la poartă, când pierzi ce ai tu mai drag și rămâi fără toia. E greu să crești fără tată, când știi că ai dușman la poartă, când pierzi ce ai tu mai drag și rămâi fără toia. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. M-a luat mare dor de tata, de simt că-mi pierd judecata, să-l mai văd 2 minute pe frunte să mă sărute. M-a luat mare dor de tata, de simt că-mi pierd judecata, să-l mai văd 2 minute pe frunte să mă sărute. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Femeia a văzut că pomul avea rod bun de mâncat și că încânta ochii. Da, că pomul i-a plăcut la vedere. A luat deci din rodul lui și a mâncat. Apoi, când a fost împreună cu soțul ei, i-a dat și lui, iar el a mâncat și ea. Ascultat, aveam și ceva de tatăl lor ce Jehova? Nu. Atunci, de ce? Care este cauza morții?
neascultarea, lacrimile vin grămadă. dar întrebarea este, de ce a spus, fratele tău se va scula din morți? Marta i-a zis, știu că se va scula din morți, la înviere, în ziua de pe urmă. Iisus i-a zis, eu sunt învierea și viața. Cine manifestă credință în mine, chiar dacă moare, va reveni la viață. Și oricine trăiește și manifestă credință în mine, nu va muri niciodată. Crezi lucrul acesta? Atunci, ce spune Iisus aici? Cum aduce Iisus mângâiere sau compasiune? Versetul 23. Versetul 23 spunea că El este viața și cine îl va urma pe El, chiar dacă va muri astăzi, în ziua de pe urmă va fi înviat. Așadar, întrebarea este, de ce mor oamenii? Este Dumnezeu de vină că oamenii mor? Bine, dacă ne gândim la moarte, moartea nu a făcut parte din scopul inițial al lui Dumnezeu cu privire la omenire. Atunci, întrebarea logică, ce s-a întâmplat dacă nu a făcut parte? Dacă deschidem la Geneza, capitolul 2, cu versetele 15 la 17, găsim răspuns. Geneza, capitolul 2, versetele 15 la 17, aici citim. Simt lipsa în sprijinul tău, la tine trei cuvinte, îmi făcea întâlnire. Te-ai mulțumit, tata. Simt lipsa în sprijinul tău, de la tine trei cuvinte, îmi făcea vânt înainte. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă poala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, să boala l-a dat gata. Domnul Lucian Adrian, la fel, 3 copii, și băieți și Mădălin, băieți și Maria, și băieți și Alexandru. Doamna Antița Lidia, 2 copilași, Marica Ștefania și Marica Maria Alisa. Iar doamna Mariana Ramona, 3 copii, băieți Dragoș, băieți Fabian și băieți Radoș. Deci o familie bogată, o familie frumoasă, bogată din punctul acesta. Un alt moment important din viața fratelui Alexandru a fost atunci când a aflat adevărul din Biblie despre Jehova Dumnezeu, dar și despre Fiul Său, Iisus Hristos. Prin urmare, a hotărât ca în anul 2000 să ridice viața lui Jehova prin botezul în apă. De când s-a botezat și până a dormit în moarte, fratele Alexandru a demonstrat că a avut credință în Jehova și în adevărurile sale. Și de ce spune lucrul acesta? Pentru că a participat la întâlnirile creștine, apoi îl lăuda pe Jehova prin răspunsurile oferite la întâlniri și de asemenea a participat chiar și la lucrarea de predicare în măsura în care de-a lungul vieții, fratele Alexandru a manifestat calități creștine. Oferă speranța că milioane de oameni care au murit vor trăi din nou pe pământ. Și de unde știm lucrul acesta în mod concret? Biblia răspunde, de fapt sunt chiar cuvintele Domnului nostru Iisus Hristos, în Ioan capitolul 5, cu versetele 28 și 29, Iisus spune următoarele cuvinte.
nu vă mirați de lucrul acesta, pentru că vine timpul când toți cei din mormântele de amintire vor auzi glasul său și vor ieși afară. Cei care au făcut lucruri bune pentru o înviere a vieții, iar cei care au practicat lucruri rele pentru o înviere a vieții. Dar faptul că nu moare, și din punctul de vedere al lui Dumnezeu, faptul că și-a dat Fiul Său pentru o înviere, are și acest drept de a face o înviere. Ne ajută și ne întărește încrederea în promisiunile lui Dumnezeu, inclusiv în a învierii și a revederii cu cei dragi care au trebuit în moarte. Însă, vedeți, atunci când cineva drag adorme în moarte, avem nevoie de consolare. Și pentru că Jehova Dumnezeu este Tatăl nostru Ceresc, El este profund îndurerat când un slujitor al Lui adorme în moarte. Prin urmare, El este alături de familia îndurerată și promite să le aducă alinare. De fapt, dacă avem posibilitatea să deschidem la Biblia, la Psalmul 34, cu versetul 18, observați cuvintele pe care Jehova ni le oferă în mod special familiei îndurerate, ca și nouă, fraților pe credință. Este și va fi. Atunci, Jehova spune așa în Psalmul 34, 18. Jehova este lângă cei cu inima frână, îl salvează pe cel cu spiritul zdrobit. Atunci, lângă cine este Jehova? Lângă familia îndurerată. Care investiți sentiment și iubire, tată, bunic. Dar ce promite Jehova în partea de versetului? Îi salvează pe cei cu spiritul. Adică, cu alte cuvinte, ne dă puterea, eventual chiar puterea aia care depășește normalul, să putem să trecem mai ușor în aceste vremuri. Dar oare doar Tatăl nostru, Jehova, ne iubește și îi pare rău când trece prin astfel de momente? Nu doar. Și Fiul Său, Iisus Hristos. De fapt, este o relatare în Biblie, probabil cu siguranță fiecare dintre dumneavoastră ați auzit de Lazar, prietenul lui Iisus. La un moment dat, când avea drum prin Betania, Iisus, vine înaintea lui Maria și îi spune că Lazar este foarte bolnav. Dar până să ajungă Iisus, lasă la atolitul. Interesant cuvintele încurajatoare pe care Iisus le-a oferit Mariei și Marta, surorii mor. Bine, aici Biblia răspunde într-un mod clar, care este răspunsul acestei întrebări. Atunci ne vom folosi din nou de Biblie, la Eclesiast, capitolul 9, de această dată, Biblia răspunde. Eclesiast, capitolul 9. Cu versetele 5 și 10. Fiindcă cei vii știu că vor muri, dar cei morți nu mai știu nimic. Nu mai au nicio răsplată până când și amintirea li se uită. Iar versetul 10. Tot ce găsește mâna ta să facă, fă cu toată puterea ta. Căci în mormânt, locul unde te duci, nu este nici lucrare, nici plan, nici cunoștință, nici înțelegere. Atunci, prima întrebare era, care este starea noastră? Atunci, în versetul 5, am tras concluzia că noi, oamenii, știm că la un moment dat va trebui să murim ca prin perfecțiune. Dar întrebarea era, care este starea noastră? Versetul spunea, dar cei morți nu știu nimic. Atunci, versiunea că să le facem, că să aibă ce să mănânce, sau ce pomeni, sau astea sunt tradiții și obiceiuri care Biblia le condamnă într-un mod vehement. Atunci, întrebarea a doua era, mai este viață după ce oamenii mor? Versetul 10 a răspuns. Spune, tot ce găsește mâna ta să facă, fă cu toată puterea ta. Căci în mormânt, locul unde te duci, nu este nici lucrare, nici plan, nici cunoștință, nici înțelepciune. Nu mai este nimic. Omul când moare, moare. Iar moartea este opusul vieții. Așadar, Biblia spune în mod clar că morții nu sunt conștienți de nimic. Însă asta nu înseamnă
când mă ia dorul de tată, lacrimile vin grămadă, vin și nu se mai opresc. Când de tata mea amintesc, când mă ia dorul de tată, lacrimile vin grămadă, vin și nu se mai opresc. Când de tata mea amintesc, nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Dănuț Ardeleanu are o dedicație specială, o melodie cântată din tot sufletul pentru Gabriel și Gianni, în amintirea tăicuțului lor, care nu-l vor uita niciodată, domnul Milian. Dumnezeu să-l odihnească în pace și liniște. Tăicuțul meu, tatăl meu, simt lipsa în sprijinul tău. De la tine 3 cuvinte îmi făcea vânt înainte. Tăicuțul meu, tatăl meu, simt lipsa în sprijinul tău. De la tine 3 cuvinte îmi făcea vânt înainte. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. N-o să existe vreodată vorbă mai adevărată, sinceră și avizată, cum e sfatul de la tată. N-o să existe vreodată vorbă mai adevărată, sinceră și avizată, cum e sfatul de la tată. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra,
însă boala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. E greu să crești fără tată, când știi că ai dușman la poartă, când pierzi ce ai tu mai drag și rămâi fără toia. E greu să crești fără tată, când știi că ai dușman la poartă, când pierzi ce ai tu mai drag și rămâi fără toia. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. M-a luat mare dor de tata, de simt că-mi pierd judecata, să-l mai văd 2 minute pe frunte să mă sărute. M-a luat mare dor de tata, de simt că-mi pierd judecata, să-l mai văd 2 minute pe frunte să mă sărute. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Când mă ia dorul de tată, lacrimile vin grămadă și nu se mai opresc când de tata mea aminte. Când mă ia dorul de tată,
lacrimile vin grămadă și nu se mai opresc. Când de tata mea amintesc, nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Dănuț Ardeleanu are o dedicație specială, o melodie cântată din tot sufletul pentru Gabriel și Gianni, în amintirea tăicuțului lor, care nu-l vor uita niciodată, domnul Milian. Dumnezeu să-l odihnească în pace și liniște. Tăicuțul meu, tatăl meu, simt lipsa în sprijinul tău. De la tine 3 cuvinte îmi făcea vânt înainte. Tăicuțul meu, tatăl meu, simt lipsa în sprijinul tău. De la tine 3 cuvinte îmi făcea vânt înainte. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată. Era tare cum e piatra, însă boala l-a dat gata. N-o să existe vreodată vorbă mai adevărată, sinceră și avizată, cum e sfatul de la tată. N-o să existe vreodată vorbă mai adevărată, sinceră și avizată, cum e sfatul de la tată. Nu-i ziua blestemată ce m-a lăsat fără tată.